Doamne, pe prea fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pe care îl dăruiește Sfintelor tale biserici, în pace întreg, cinstit, sănătos, îndelugat în zile, drept învățând cuvântul adevărului cu voi cu toți. Și cu Duhul Tău. Porunciți în al preasfințite stăpâne spre robul lui Dumnezeu Ipodiaconul Nicon, care vi se aduce înainte spre a fi firotonit ierodiacon. Sfinților mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, laura apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este căința cea de oființă. Isaie tânțuiește Fecioara, avut în pânteceni și a născut Fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul. Răsăritul este numele Lui, pe care le mărindu-l pe Fecioara o fericit. Să luăm aminte. Dumnezeiescul har, cel ce totdeauna pe cele neputincioase le vindecă și pe cele cu lipsă le împlinește. Rânduiește pe cuviosul Ipodiacon Nicon în ierodiacon, să ne rugăm dar pentru acesta, ca să vină peste el harul întru tot Sfântul Dumnezeu. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, Cel ce cu a ta înainte știință ai trimis darul Sfântului Tău Duh peste cei ce s-au rânduit de puterea ta cea neînțeasă, a firii închisitor și a sfârșit răcurat în tale. Însuși stăpâne și pe acesta, care bine ai voit a servit în tine slujire diaconii. Păsește-l în toată sfințenia în taina credinței cu cetura. Dăruiește-i și lui harul pe care l-ai dorit lui Ștefan întâiul tău ucenic, pe care l-ai și chemat cel din tâi la lucrare diaconie. Și îl învălnicește pe dânsul după ta bună plăcere, a economisit dreapta cea dăruită lui de-a ta bunătate. Pentru că cei ce bine slujesc bună cinstire și agonisesc și îl arată pe dânsul de săvârșit slujitor al tău. A ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne Este vrednic, este vrednic, Axios. Axios, Axios, Axios.
Pe toți sfinții, pomenindu-i iarăși și iarăși cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cinstitele daruri ce s-au dus și s-au sfințit Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta,